Ia uite-l și pe ăsta ce supărat merge. Ce ai pățit, mai ai rămas fără țuică? Iarina, ce ai? Ce-ți pasă ție? Te dai cu dușmanul? Știi vorba aia, ține dușmanul aproape și dușmanul mai aproape. Stai că nu era așa. Ai înțeles tu. M-a dat nevastă mea afară din casă că am băut toată țuica, dar nu e adevărat. Hai mă, vecine, chiar așa? Dacă ar știa ce bărbat bun ești tu... Alexe, tu sigur știi unde au ținut ăștia ascunsă țuica? Da, mă, da, vină după mine. Uite, mamă, câtă țuică are nebună! Da. Ai înțeles? Să nu te mai atingi de țuica mea! Da, mă, da, nu mai țipa așa la mine, că ne-au vecinii. Și știi ce-i place lui Iarina aia, bârfa? Sunt aici, hai să plecăm! Las că vezi tu, o lună faci cura la găini dacă te mai bagi sticlele mele și de dormi, dormi afară! Mă duc să iau pâine și când mă întorc să fie toate treburile rezolvate. Las că vezi tu treburi rezolvate. Mă duc să rezolv pe vecina Alina. Bă, ăsta s-a dus la Alina de la coș, dacă prinde nevastă sa... Aoleu, nu mai să bărătești. Hai mai repede să ne prindem și pe noi vecinii. Dragoșe, ești la poartă! Hai repede, ca pe Georgiana! Nu mai avea asta pâine la magazin! Pune-te și fă-mă măligă! O, salut, vecinul! Noroc, sănătate! Mamă, nu pot să cred că nu ne-au prins! Imaginează dacă ne-ar fi prins Georgiana, că ne făcea cu ou și cu oțet. Da, chiar! Uite, bă, și pe ăștia cât beau, mă, frate, și pe mine mă ceartă nevastă mea că beau în păhărele în fiecare seară. Unde ești, mă? Mamă, să vezi că ăsta s-a dus în sat, să vezi ce-ți fac! Ce să zic, vecine, tu ești om bun, păcat de tine că ai nimerit pe capul la nebuna asta. Da, păi ce să fac dacă m-am mâncat unde nu trebuie? Vecine? Ce, mă? Firai tu să fii, stai la bârfă după ce mi-ai băut țuica, stai pe loc! Țineți dușmanii aproape? Și dușmanii și mai aproape. Da, mă, exact așa.